Tineretul țărănist a început să activeze și la Drobeta Turnu Severin. Ei au un birou politic teritorial în municipiu și o conducere ce a fost validată în urmă cu 2 săptămâni, 40 la număr și plin de entuziasm. Ei spun că vor fi o organizație activă și vor desfășura activități cel puțin o dată pe lună. Primul eveniment va avea loc înaintea sărbătorilor de Crăciun. Un eveniment ce va avea loc pe data de 21 decembrie, sub denumirea În spiritul sărbătorilor de iarnă, se va desfășura între orele 16-20 pe strada Crișan, în dreptul Casei Tineretului, unde așteptăm toți severinenii să fie alături de noi. Acțiunea va fi adresată în principal copiilor și vor încerca să creeze o atmosferă de poveste. Vom încerca să aducem bucuria pe buzele copiilor. Ne vom costuma în Moș Crăciun, în Mickey Mouse, în tot felul. Vom încerca să creăm atmosfera de poveste și vom împărți, vom da copiilor câte o bomboană, o ciocolată, o chestiune de genul ăsta. Vom încerca, în general, să creăm o atmosferă de poveste pe Crișan în parc. Pe lângă astfel de acțiuni, tinerii care fac parte din organizația de tineret a Partidului Național Țărănist Creștin-Democrat intenționează să organizeze activități prin care să învețe oamenii cum se face politica.